Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft, un episod în care o să vorbim puțin despre fermele automate din Minecraft, din punctul meu de vedere cele mai utile și cele mai interesante pe care puteți să le faceți și să vă ajute în seria voastră de survival. Bineînțeles, dacă vreți să apăsați butonul de like și butonul de subscribe, m-ați face foarte fericit pentru că o să fiți la curent cu tot ce o să postez pe acest canal și o să urmeze foarte multe clipuri interesante, nu numai cu Minecraft, cât și cu LoL și multe alte jocuri. Dar până atunci să trecem la ferme. Țin să menționez înainte să începem să prezentăm aceste ferme că nu o să aflați foarte multe despre construirea lor, adică timpul de lucru, cât vă ia toată ferma de construit și resurse necesare, pentru că asta vom face în videoclipurile următoare. Așa că să începem. În primul rând, vreau să vă prezint ferma de Iron, din punctul meu de vedere fiind cea mai bună fermă pe care voi puteți să o faceți la început pe o hartă de survival, din simplu fapt că nu necesită foarte multe resurse de creat și pe lângă chestia asta merge pe un concept foarte ușor. 3 săteni formează un sat. Apoi, dacă un zombie încearcă să atace sătenii, ei spawnează un Iron Golem automat, care Iron Golemul merge spre zombie să-l atace, însă pică în apă, după pică în această gaură și moare în acel bloc de lavă, dropând ironul și floarea respectivă pe care îl dropează. Părerea mea este că fiecare persoană care se apucă de o hartă nouă de survival are nevoie de resurse infinite și cea mai bună resursă infinită este ironul, deoarece pur și simplu vă faceți armuri, vă faceți unelte, vă faceți foarte multe lucruri care vă pot ajuta la celelalte ferme pe care voi o să le faceți și nu mai trebuie să mergeți la minat doar pentru o prostie de minereu, când puteți să faceți chestia asta atât de utilă și să vă scutiți foarte mult din timp. Următoarea fermă, care din punctul meu de vedere este destul de eficientă și vă oferă foarte multe iteme, este ferma de scheletoni cu ajutorul unui spawner, pentru că vă scutește de câteva resurse, de bețe, de flint și multe chestii, puteți să faceți foarte ușor rost de bone și plus de asta o să vă ajute la următoarea fermă pe care eu o să vă prezint, însă avem aici spawnerul, un concept foarte simplu, construiți foarte repede așa ceva, înăuntru acolo este un soul sand, știți, vă ridică până sus, după care sunt împinși și aici pică rămânând într-un HP, după cum puteți observa și stânga sus, și aici pică toate itemele pe care ele dropează, parcuri, săgeți și oase. Este foarte bună pentru că, din nou, nu mai trebuie să stați să vă bateți cu scheletoni noaptea sau să mergeți prin Nether să luați, să găsiți un Soul Sand Valley, să luați de acolo blocuri de bone, pentru că aveți direct o fermă de genul și dacă stați 10 minute aici o să faceți minim 10 stacuri de oase, având și un looting 3 pe armă, dar cel mai important este pentru următoarea fermă. Se potrivește foarte mult cu următoarea fermă. Ferma de care vă spuneam că merge foarte bine în combinație cu cea de scheletoni este ferma de morcovi, de cartofi și de uit. La ce mă refer prin chestia asta? Ei bine, aici avem o construcție de 3x3 care ne oferă foarte multe resurse. Dacă facem rost de niște morcovi, să zicem că avem 14 morcovi, ne asigurăm că avem puțin bone meal, pentru că la asta mă referam, consumă foarte mult bone meal și având ferma de scheletoni nu mai este o problemă. Dăm drumul la acest mecanism, plantăm aici morcovii și după cum puteți să vedeți, cresc în continuu, iar pistonul îi rupe și noi primim un inventar și dacă stăm aici un minut cel puțin facem vreo 7 stacuri. Este foarte profitabil, uite, 5 minute cât am stat și înainte și acum 10 secunde am făcut 2 stacuri, nu neapărat 5 minute, mai puțin de atât, dar este foarte eficientă pentru că nu mai stați să așteptați să crească toți acești morcovi, uitul și așa mai departe. Pentru că nu are absolut niciun sens când aveți mașinăria asta care nu necesită chiar deloc resurse foarte sofisticate. Următoarea fermă pe care o să vă prezint acum este la fel o fermă foarte folositoare și foarte bună pentru început. Este ferma de Hoglin, ferma care vă oferă piele și pork chop
adică mâncare gratis, pur și simplu nu mai trebuie să faceți ferme de porci sau de animale ca să luați mâncare, pentru că veniți aici, mergeți în AFK Spot, pentru că e foarte eficient și foarte necesar să stați aici, funcționează mai bine și din câte am văzut și din câte am stat aici în dățile anterioare, face cam 3 stack-uri la 10 minute, ceea ce nu e foarte nasol, pentru că un stack preconizez că durează vreo 2 zile în real life. Deci mie mi-ajunge, e foarte, foarte în regulă. Și după ce ați venit și ați stat 10 minute aici, nu știu, ați făcut treabă, veniți jos aici, vă luați mâncarea și mergeți unde aveți treabă. Din nou, vă zic sincer că este o fermă foarte eficientă și merită încercată. Are un concept foarte interesant și chiar funcționează. Asta e cel mai important. În continuare o să vreau să vă prezint ferma de bambus, o fermă interesantă și foarte ușor de făcut. Știm cu toții ce putem face cu bambusul. Dacă îl craftăm ca și când am craftat o torță, aici o să primim stick-uri și din 2 stack-uri de bambus putem să facem un stack de stick-uri și bineînțeles stick-urile se folosesc la foarte multe chestii, la unelte, la rail-uri, la o grămadă de chestii și avem nevoie de ele. Și o fermă automată de bambus te-ar scuti de un farmat la copaci destul de... salvează foarte mult timp. La asta vreau să mă refer. Plus de asta poate fi extins extrem de mult. Dacă aveți nevoie de foarte multe stick-uri, puteți să faceți nu ca mine de 5 blocuri, puteți să-l faceți de 10, de 20, de 30 și să vă producă triplu decât am eu aici, dar nu cred că este necesar. Și dacă este necesar, puteți să faceți chestia asta, pentru că, din nou, resursele se pot face, nu sunt imposibil de creat. Și este o fermă foarte interesantă pentru că este automată și voi nu trebuie să faceți nimic decât să veniți, să vă luați ce trebuie și cam atât. În rest, ferma face totul singură. Următoarea fermă care mulți dintre voi spune că este destul de inutilă este ferma de cactus. Poate că pentru unii chiar este inutilă, pentru că nu prea aveți ce să faceți cu cactusul. Însă foarte multe persoane, cum și eu am avut o perioadă în care îmi făceam case în deșert, pentru că arătau super mișto, aveam nevoie de cactus ca să-mi fac un fel de design prin jurul casei și nu neapărat prin jurul casei, pur și simplu îmi plăcea cum arată cactusul prin preajma mea. Și aveam nevoie de foarte mult cactus și până să descoper ferma asta a durat ceva. Și aveam ferme foarte mari de cactus și mergeam și stăteam minim 5 minute să colect tot cactusul, însă această fermă este total automatizată. În momentul în care bambusul ăsta, cactusul crește, este distrus de blocul de aici, de lângă el, aruncat în hopper și intrat în chest. E foarte simplu, un concept foarte mișto și este o fermă automată. Nu trebuie să faceți nimic, nu vă bateți capul. Cam atât am cu acest episod, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, sper că v-am ajutat cât de cât și sper să încep să postez mai des, pentru că în ultima perioadă am avut destul de multe probleme și nu am avut o stare necesară de spirit încât să filmez, nici acum nu am, dar pentru că am promis că mă apuc și mă țin de treaba asta, o să dovedesc în continuare că am ambiție și că nu o să mă oprească nimic, chiar dacă începutul este mai greu, nimeni nu ne oprește să ne îndeplinim visele. Și asta vă sfătui și pe voi să aveți încredere în voi și să faceți tot ce v-ați propus și să aveți ambiție. Ca să nu mai lungim, vă mulțumesc foarte mult și dacă v-a plăcut și v-am ajutat câtuși de puțin, dacă dați un like, sunt fericit și dacă vă abonați, sunt și mai fericit. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Ne auzim la următorul episod. Pa, pa! Ferma de care vă spuneam mai devreme este ferma de morcovi, de cartofi și de uit. O fermă foarte eficientă, după cum vedeți, chestiile astea sunt pur și simplu făcute în 2 minute și funcționează în următorul fel. Aici vă trebuie bonul de care vă spuneam mai devreme la ferma de scheletoni. În toate 3 dispenserele este o construcție de 3x3 foarte simplă de construit.
Dăm de manetă, pornim asta, înțeles, trebuie să-l dăm puțin mai încet pentru că face foarte mult zgomot. Și venim aici în colț și ținem click dreapta apăsat în timp ce ne dublează, adică ne cresc instant morcovii și pistonul îi distruge și facem extrem de multă mâncare în felul ăsta și merge cu seed-urile de wheat, cu morcovii și cu cartofii. Și din câte ați văzut, în 10 secunde am făcut rost de 3 stack-uri. E pur și simplu vis ce se întâmplă aici.